Bă, a zis-o bine cine a zis, dacă nu știi cât e impozitul pe casă, înseamnă că e prea mic. Uite canalia, ce idei comuniste, neocomuniste are. Bă, băiatule, am și eu o întrebare. De unde și până unde e normal să ai impozit pe ceva pe care ai plătit deja bani? Pentru ce? Că tu ca primar vrei să faci niște proiecte și spui pe baza mandatului pe care ți l-au dat oamenii, dacă nu le place ce faci cu banii lor, să nu te mai voteze. Perfect. Dar de ce să nu fie separat, o taxă separată? Bă, facem infrastructura asta în Craiova, începem proiectul ăsta, este validată ideea mea de domnul profesor, de nu știu ce specialiști. Dacă nu vă place, la următorul mă votați. Dar nu să... Știi că așa, dacă bagi taxă, cum zic eu, după ce se termină proiectul, iei bani înapoi. Dacă bagi taxă pe venit,